soft! I'm soft now! Oh, soft! I'm soft! Bă, dați-mă mă de acolo! Bă! Bă, ce faci, bă? E fiecare, l-am văzut la bucție. Hai, mă, nu puteți să dăm de el. Haide, pula, bă! Ai prins pe cameră, bă! Asta da! Dar nu în margine, mă, că acolo se sparge gheața! Acolo mare, Atila! Ce acula? Mătură trebuia, băi, băga mic! Dați-vă mă de acolo, dați-vă de acolo, că vine până jos! Vai! Mă sun, man! M-am băgat în față! Da, mă! Zici că tu ești piroman acum! Hei! Stai, stai, stai! Stai! Acum, dai! Dai, mă, dai! A, n-are rost, bă, Oti! Filmezi, mă! Filmează toate, filmează! Haide, pula! Bate jos, bă, din pe stariu! Aoleu! Cu original! Chiar au! Asta, hai, mă! Așa până bun! Se sfârșește. Se sfârșește. Trebuie să cadă soarele. Sunt prea multe mame care își plâng copiii și-și detestă soarta, că au rămas cu vii. Războaie, genocid, crime, le auzi pe toate, sângele se face apă, se luptă frate cu frate. Dacă ar fi rămas lacrimi, acum